Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un episod de Shadow of the Tomb Raider. Să continuăm. În episodul anterior am intrat în mărețul templu din Yakamuka, Nakatuka, Shakaluka, Fakaluka și am descoperit o bestie destul de periculoasă care i-a omorât câțiva din Trinity în timp ce călătoream prin măreața junglă, după ce am ieșit, bineînțeles, din templu. Acum am rămas blocați pe partea asta, ne-am întâlnit cu John și am vrut să trecem aici să vedem ce se întâmplă și pur și simplu am avut un trep aici între această poartă, vedeți și voi, am rămas blocați. Trebuie să găsim o cale către orașul ascuns, cică. Deci se mai află un oraș pe lângă ăsta, un setuc, probabil, și noi va trebui să-l găsim să vedem dacă mai e cineva pe acolo sau nu. Rămâne de văzut, așa că hai să-i dăm să zacă și să vedem ce se întâmplă, tate. Nu prea aș vrea să cad acolo jos. Trebuie să o luăm așa pe aici sau trebuie să cădem jos, mai bine zis. Am căzut jos, tate. Am dus. N-am căzut prea bine, dar fie. Fie, tate. Stai că nu mai știu cum să mă bat pe sub apă. Iar am uitat. Așa. Bun. Ne aflăm sub apă la câțiva metri adâncime. Și să sperăm că nu vom rămâne fără aer și vom reuși să ieșim de aici. Mamă, uite prin unde m-am băgat. Ba, aici dacă cumva se întâmplă ceva e cam jale, dacă cade un bolovan de sus, aici am rămas. Rămânem fără aer, trebuie să ne mișcăm foarte repede, pentru că altfel va fi un decis. Nasol. Aproape. Hai. Ăla-i tate. A tras o guriță de aer, nu prea a tras aer, dar e bine, trebuie să avem grijă pentru că sunt foarte mulți pești periculoși, foarte mulți pești pirania și ați văzut ce s-a întâmplat în episodul anterior cu niște pești pirania și uite, chiar asta s-a întâmplat și de data asta, deci nu e bine. Atamon e norocit. Bine că avem cuțit la noi, cu pirania n-avem nicio șansă, cu ăștia mai scăpăm. Este că tot așa am încercat să iau ceva și nu am putut prea să iau. Iar rămân fără aer. Asta e destul de nașpa că rămânem fără aer foarte repede până avem și noi o mașchetă de aia. Dacă o să punem mâna pe una ar fi super. Pentru că din ce văd, călătorim mult pe sub apă. Cam prea mult, sincer. Mai mult pe sub apă decât pe pământ. Următorul o să fie mai mult în aer, cu avioane, cu de-astea, să fie aerian. Bun. Aproape am ieșit afară. Sau cine știe, tot în templu ne aflăm. The Trial of the Spider. Jonah, I've come out in some sort of cavern. There are signs that people have been here. Sunt semne că au fost oameni pe aici, așa. Jonah nu ne răspunde, cred că e... Atent cu domnișoara Mărlănoiu. Mărlănoiu nu mai vrea să ne răspundă. Ceva se întâmplă acolo. Și vom afla. Hai să văd și eu pe unde trebuie să o iau. Cred că trebuie pe aici, prin dreapta. Bă, faină costumația asta, sincer, îmi place. Chiar îmi place. Jonah? I think I'm still on the path at the spider trial. I'm gonna get to the top. Să încercăm să ajungem sus pentru că ne aflăm bine, asta ar fi chestia. Acum să vedem dacă primește semnalul domnul John. Dacă vrea să ne mai audă vreodată, uite că am găsit niște jade de astea. Jade ore. Astea sunt niște pietre pe care le putem vinde. Un preț destul de scump pe cel că chiar costă. Chiar costă astea. Niște pietre prețioase. Ca un fel de diamant. Sunt aici niște mushroom-uri. Și suntem foarte aproape de ieșire. Aici ar fi... Sperăm că nu vom da de vreun spider ceva măreț. Văd că aici sunt două... Nu mai înțeleg nimic. Deci am venit pe aia și... Stai un pic așa. Și aici până la urmă. Nu de aici am venit? Eu nu mai înțeleg.
Vreau să verific toată chestia, toată zona asta. Ceva e ciudățică. Ceva e ciudățel aici. Deci de aici am urcat. Am mers tot înainte. Am intrat în tunel și am venit pe ăsta. Ok. Că nu puteam să urc din prima și să vin aici. Așa că n-am găsit nimica pe partea aia altă. Oh my god. Noi trebuie să ajungem acolo sus. Asta ar fi chestia. Nu știu dacă trebuia să urc aici. Sincer, nu prea cred. Cred că trebuie să ne lăsăm jos și să ne facem un balans. Mai mult ca sigur. Cam atât. Oh, prea mult. Mamă, prea mult, tati. Cam așa. Nu merge să fac balans. Nu merge. Roșu, am căzut jos de tot, mâncați aș gura. Nu e bine deloc. S-a întâmplat un acas. Trebuie să... Mamă, nu, nu. Când se întâmplă, asta înseamnă că... E jale. E jaleanu, state. Nu e problemă. Eu cred că trebuia să facem balans sau nu. Totuși, dacă trebuia să facem balans, de ce mai ne punea să ne prindem de aia? Înseamnă că nu trebuie să ne facem balansul. Cred. Oricum, ciudățică treaba. Ciudățică treaba. Bă, mai dau o tură pe aici. Poate, poate. Ah, nu. Mi-arată că pe aici ar fi. Trebuie să avem mai multe grijă. Să avem mai multe grijă, tate. Hai. Și încă o dată și sărim. Ăla-i tate. Trebuie să fii profesionist. Faza că am apăsat click dreapta data trecută, nu mai știam exact balansul. Pus vina mea. Trial of the Eagle. Oh my God! Jonah, I'm at the next trial, the eagle. It has something to do with the wind. Wind? Cu vântul are de-a face chestia asta. 2 secunde că vreau să traduc un cuvânt să văd ce înseamnă. Mi-a apărat că altfel, uit. Îmi vine pe limbă, dar vreau exact să știu. Așa. Bun. Avem aici niște plante. Deci avem ca un fel de, nu știu ce e asta. Un fel de mormânt. O să fie jeleanos pe aici, cred. Dar ne descurcăm, noi nu-i problema. Nu, bez. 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 Camp. Știi, dacă avem skill point-uri. 4 skill point-uri avem chiar. I hope Jonah's all right. Astea sunt băgate, deja astea nu s-au deblocat încă. Nu știu ce să zic de astea. De asta ar fi bun, m-ar ajuta. Aș duce un pic și pe Seeker. Scavenger, nu cred că o să bag mare lucru. Uite aici, e completa challenge, tom to unlock. Pa. Trebuie să mă uit un pic să o vedem. Nu pe la fiecare așa în mare. Still kill. Aici trebuie să completăm niște morminte, bă, ca să ne desblocheze astea. Aia, la fel și la astea. Ia uite. Speed. Craft așa. Blue arrow. Asta ar fi bun. Track and kill nerve enemy with a poison cloud when entry. Nu pot să bag în el? Bineînțeles că nu putem, că trebuie să luăm de aici, așa, ușurel. Nu știu, bă, nu știu în ce să bag.
Băgăm și în sigară în astea. Ne ajută. Cum o să băgăm în toate? La un moment dat. O să le avem pe toate. Maxate. Păi eu o să fac maximum din joc. O să rup jocul ăsta în două. O să le rup în două, tate. O să joc chiar o să-l joc la maxim. Cât poate de bine. Mă enervez și îl fac la maxim. I don't have enough space for that. Nu mai avem toate. Bă, chiar. Ia. Nu putem să ne mărim și ăla ca anteriorul. Inventorii, nu? N-avem. Ba da. Avem toate. Dar nu avem. N-avem nimic aici. Aici ar trebui să ne pună. Ce era de cumpărat, cred că. Cred că era de cumpărat de la ăla. Trebuie să găsim niște raideri de ăștia care ne oferă. Bun, mă uit un pic pe mapă să văd dacă găsesc ceva artefacte. Văd că nu e niciun artefact pe aici. Dacă îi dăm înainte. Mamă, cum e zona asta. Îi nebunie. Îi nebunie cum arată. Zic că și aici avem un document, două muraluri și un cash. Cică. Ce, hai să vedem. Hai să vedem tătuțul. Are manevra, nici nu știu de unde să o iau. Sincer. Parcă au vrut alea să le deblochez ușor, ușor. Nu știu de ce ar trebui să fac aici, ce ar trebui... Ah. Dar nu se prinde, bineînțeles că nu se prinde. Am crezut că trebuie să sar pe aia. Primul deces aici, o să dăm multe decesuri toate. Multe decesuri. Uite pe aici trebuie să ce proces. Hai să vedem dacă suntem în stare să facem. Ca la carte, așa dintr-o bucată. Bam. Might be a ladder if it was the right way up. Ok, o să urc imediat sus. Have to go down before I go up. Prima dată trebuie să mergem jos ca să... Și după aceea să urcăm sus, deci trebuie să fie ceva și pe aici. Trebuie să facem ceva cu astea, probabil. Noi trebuie să ajungem în vârf. Ia uite. Mergem jos de tot. Ora-i toate. Poate mai găsim un document, ceva? Cine știe? Eu am coborât jos de tot, dar... Nu cred că mă pot... Arunca până acolo, dar vedeți că are legătură. Probabil trebuie să mă duc pe aici. Trebuie să mergem pe afară. Și ăla să-l prindem de ăla, bă. Ca să-l învârte. Cine știe ce fac? Vedeți că sunt mai multe. La fiecare nivel. Uite un de ăla. Cred că pot să sar până acolo. Pot să sar? Nu mă... Lovesc de asta? Mă lovesc de asta, cred că e altă manevră aici. Da. Și după aia... Și încă o dată, ca să fiu sigur. Ăla-i tate, trebuie să fii om deștept în viața asta, să o gândești. Ce-mi place. Da, și lipim de stâlpul ăla de mijloc, exact cum a zis, unii naiba, ei, mamă, la ce sensibil, uite, mare, ei. Vedem ce se întâmplă. Sau... Bă, niște chestii pe aici. Văd că ne putem prinde de scările alea. Got to make my way up. Trebuie să avem grijă.
Nu știu exact de ce ar trebui să mă prind, cred că de asta ar fi indicat. Got it. Nice. Până asta trebuia să se mai învârte o dată. Aha. Și ca să urcăm mai sus. Oh, îmi place mecanismul asta. Nu putem urca pe aici momentan. Deci o luăm prin dreapta. E să luăm așa, strategic. Asta ar fi chestia. Ladder, just lift the first. Exact ca prima. Deci asta a fost. Vedeți? Ăsta ar trebui să-l prindem. Dar nu știu unii ăla la altul. Să-l pe prima, unii naiba. Trebuie să mă uit. Cred că trebuie să sar aici. Sper. Need to find a way outside. Să găsim o cale să ieșim afară pe undeva pe aici. Urcăm mai sus. Trebuie să avem grijă și la alea, că ne-a că... Ne-a dat una. Cam aia suntem. That was close. I'll need to rope pull that barrier down. A, uita-l, bă. Al doilea. Dana, faza că e ăsta. Cum naiba-l distrug ăsta? Nu prea merge. O fi aici ceva? Ah, mamă, ce manevră! Nu cred. Eu nu mă gândeam la asta. Mă gândeam că... Mamă. Și acum trebuie să prindem rapid. Bam! Ah, trebuie să fiu rapid. Am așteptat ca bou. Încă o dată nu-i problemă. Bine, Cristin, ce avem de făcut? N-a funcționat. Mai rapid trebuie să fim. Bă, nu știu care e manevra, cred că trebuie, cred că știu. Ce-l trag. Bam. Și acum mă duc să-l trag ăla mereu. Ăsta de aici, să nu lăs. A, Dana, asta cred că e. Deci nu trebuie să lăs să plece înapoi. Bă, Ana, se duce, frate. De ce se duce, mâncați așa? Nu pot să blochez de ceva, oare? Păi ceva, poate. De care aș putea să-l blochez. Nu știu. Ar fi super, dar nu e nimic. Nu e nimic. Nu, asta n-ai cum. Și trebuie să-l ține mai mult. Trebuie să fie o altă manevră. Și m-a rămas blocat aici, bineînțeles. Trebuie să fie o altă manevră, guys. Dar nu înțeleg care. Trebuie să mă gândesc. Deci nu e nimic de care aș putea să-l prind, să-l blochez. Chiar nimic. Ba da, bă, uite ce prostă-s. Ana, vezi tu? Gata, cred că știu, deci bam. Da. Bam. Yes, that'll hold.
Puteam să încerc omul și bine, am încercat, a fost bună și ideea mea că puteam să-l trag, dar nu a funcționat, asta e, așa funcționează jocul. Era bună și ideea mea, puteam să-l trag, să-l țin în loc. Bun. Ne-am încurcat un pic aici până ne-am dat seama, dar a fost bine. De asta nu mai zic nimica. Mamă, mamă, mamă. Aici trebuie să mai lucrăm un pic, guys. E problemă. Opa. Opa. S-a rupt ăla pe unde urcam noi. Trebuie să nu mă prind vreun de ăsta, asta ar fi chestia. Și pe unii naiba. Pe ăla. Dar trebuie mai sus. Nu naiba ajung mai sus. Ha! Nu, no, pe acolo, pe acolo trebuie să mergem. Să urcăm pe un de ăla mai, mai sus. Gata. Știi manevra, numai trebuie să avem grijă să nu ne prindă astea. Acum. Dana. Mergem mai, a, pe asta, așa. Maybe I can climb the machinery. Cred că o luăm prin afară și probabil o să ne duc acolo, nu știu, vedem acum. Acum am ajuns sus. Just got to keep climbing. One more climb. One more climb, exact la fel. Să avem grijă la alea, așteptăm să treacă. Ia pe ăla la naiba și acum o să vină și o să mă dea jos. Eram sigur. Bro, n-am prins. Nu pot pe ăsta. Trebuie să mai aștept tot ură. Hai să avem grijă la asta. Să-l luăm din prima. Nice. Mamă, sunt în vârf. Sunt în vârf. Ah! Nu! Și acolo trebuia să mă prind. Nu cred, am sărit fără să vreau. Am apăsat spisul fără să vreau. Da, am dat multe decesuri aici, dar... E dificil, e dificil. Deci noi trebuie acolo să ne prindem. Trebuie să ne prindem de ăla, sărim jos și pe ăla fugim și ne prindem. Deci așa funcționează, gata. Băi, bine că știm ce avem de făcut, acum trebuie să punem în practică, doar. No, trebuie să aștept cealaltă, trebuie să fiu fix pe jumate. Trebuie să fiu și rapid. Exact ce vă ziceam, e destul de nașpa aici, că te prinde la mereu. Se învârte mai repede decât ai sărit tu. Should be able to make my way down to the chamber from here. Dacă... Hurricane, face to face in a temple built in your honor. Că tot de ăla trebuie să mă prind. Nu știu dacă pot să sar până acolo. Totuși încerc. Eu cred că trebuie să mă prind de aia și să mă dau jos și să fug și să mă prind. Cred că așa funcționează. Nu știu dacă pot să sar direct și... Nu știu ce să zic. Totuși încerc. Încerc să sar direct, tate. Cred că merge, adică nu e distanța așa mare. Nu, nu merge direct. Da, ce vă ziceam, nu merge direct. Trebuie să ne prindem. Era prea ușor, adică era chiar prea ușor.
Bă, am luat cred că ceva de chesturi aici, nu-i problemă. V-am zis, e dificil, e dificil. Dar reușim, adică. Deci trebuie să ne prindem de ăla, după aia ne lăsăm jos și fugim pe aia. Vedeți că e și pus, adică. Mai bine aia când se învârte în sus, ne prindem ușor. Lasă, vă arăt eu acum, profesionist. O să pun și decesurile aici, că nu am luat chiar atât de multe, adică de încât să nu le pun. Care au fost interesante decesurile, adică vedeți și voi partea asta mai. Vedeți? Eu nu înțeleg că puteam și acolo, adică. Sunt invincibil, ar trebui să fiu invincibil. Lăsăm să treacă. Până atunci prind un pic de viteză. Și acum. Rapid, rapid mâncați așa că se învârte roata. Mamă, mamă. Mamă, nu te rupi, nu te rupi. Holy shit. A fost cât pe ce? Hai mă că am reușit. Jonah, I'm past the Eagle trial. I must be closing in on the Hidden City. Mărețul vultur care ne-a păzit de sus. Ai ceva pe aici, tati? Bă, a fost destul de interesant asta. Este aici și un mural. Poate și un document. Paititi flourishes under the watchful gaze of Yaskar Yahweh and his council. The city grows, temples are built, the people are peaceful. Orașul crește and content. Sunt construite multe templuri pe aici. Pace, prosperitate and content. Bun, forță. Cine știe? De ce oraș o să mai dăm? Îmi place muzica asta așa dată. Cred că o să dăm niște nativi, niște de ăștia. Am văzut poze de astea. V-am zis, n-am jucat jocul, nici nu m-am uitat să văd exact. Dacă te-ai uitat, nu mai are niciun farm în joc. Deja te mai joci. Ia, sărim căpanos aici. Mă mai uit, dar doar atunci când nu știu ceva să fac. Era cu documente și așa mai departe sau un puzzle de asta. Ca să nu stăm prea mult. Dar în rest, ori de asta nu m-aș uita niciodată. Sincer, pentru că își pierzi farmecul. Nu mai știi ce e. Știi deja ce s-ar întâmpla, joci doar așa. Ne uităm doar când avem nevoie. Pentru că o să mai avem nevoie. Bă, de acolo am coborât. Avem și aici un acaz mare. Cred că trebuie să ajungem sus iară de tot. Acum nu știu, trebuie să mă prindi ăla, cred. Ăla e cu alb. Cred, nu știu, zic și eu. Nu, că pe aici am urcat. De ce m-aș coborâ din nou? Exact care e chestia aici. O prinde de la oare sau? Tot prin naiba. Mă pot băga nici prin astea. A, uite pe aici, bă. Vedeți unii albul ăla pe perete, pe acolo îți dă semne că ai putea să urci. Ăsta ar fi indiciu. Nice. Și pe acolo cred că puteam. Sau nu puteam, nu prea puteam. Avem full, mamă, ce mai e și aici? Mâncați aia și curată. Jonah? Chiar că e amazing. Orașul ascuns trebuie să fie în apropiere. De ce e un oraș până la urmă? Semnal prost.
Bun, guys, avem și campul. Avem și un skill points. Chiar două. Asta ar fi bun, m-ar ajuta mult cu trepurile. Vedeți, acum le vedem când dăm Q, pac. O să fie multe în joc. Ne băgăm și în aia. Băgăm și în sic. Avansăm ușor, ușor. Hai să vedem care-i treaba cu astea. Bă, am full de toate, chiar sunt bombardier. Deci trebuie să ne prindem cu axul. Grapple, ia. Mamă! M-am prins. Ce credeați că am căzut jos? Nu, no, m-am prins, tate. Holy shit, nebunie aici. Ce-ar fi? 1, 2. Mă las adus, trebuie să am grijă, bă. Ăla. Așteptăm. No, am ratat grepul ăla. L-am ratat, bă, nu cred așa ceva. Și bine a mers până acolo. Chiar a mers super bine. Încă o dată. Bam. Ăsta cade jos. Nu ne aruncăm. O să-mi fac un pic de balans ca să fie mai ușor. Iar am apăsat, aici trebuie să-mi fac balans, nu mai trebuie să sar, iar am sărit ca prost acolo. Deși din instinct am sărit, că am vrut să prind una după alta, dar nu merge. Și trebuie să ne facem un pic de balans. Facem balans puternic asta. Nu e greu, adică e ușor, numai că... Bă, e prost rău, nu, că e prost rău. La cât e de ușor, la atât de prost îs. E prost rău, bă, e prost rău în episodul ăsta. Mamă, și e atât de simplu, adică e foarte simplu, numai că dau eu space-ul că nu trebuie. E foarte simplu. Mă grăbesc ca bă. Bun, aici ne facem balans. Să ne facem balans doar și să avem răbdare, să nu ne grăbim. Atât trebuie. Ia uite. Ba. Facem și aici un pic de balans. Ca să fim siguri. Și aia e. Ia să iasă din prima, dar nu știu. Sunt prea bău în balău câteodată. Vreau să ajung mai repede și dau space-ul ca bău. Dar nu-i problemă. Aici trebuie să facem o altă manevră. Bine. E bun și așa. E bun și așa, tate. Nu, ce mișto e cascada asta. Chiar sunt mișto zonele. Au făcut jocul niște view-uri foarte fain. De mult îmi vroiam eu așa să joc un joc. Alea erau mai diferite. Asta e cu Amazon, e așa parcă, nu știu. Îți dă feeling-ul ăla de Amazon, chiar ți-l dă. Nu știu, mi-mi place super mult. Jocul. Chiar mai mult decât și God of War îmi place ăsta. Am atracție mai mare asupra ăsta decât la God of War. Find a serpent with a silver eye. Trebuie să găsim un șarpe ceva. Cred că o statuietă ceva, nu știu. Mamă, câte plante pe aici. Și pare să fie ca un... orășel pe aici, vedeți? Sunt niște chestii. Mamă! Ia uite câte trebuie să găsim pe aici, mâncava și gura voastră. 28 de relic, 23 de moraluri. 11 campuri. Ăsta e orașul ascuns. Deci uitați-vă cât e de mare zona asta. Oh my god. Hello?
Cred că eu cercetez tot pe aici, mâncați așa. Tot cercetăm. Fiecare căsuță de asta. Materiale, bagaje, tate. Exploziv, nu prea o să crezi exploziv, că nu prea îmi place. Îmi place arcul. Nu putem. Ne lipsește ceva, un gear. Mai e ceva pe aici? Vedeți aici, putem să ne ascundem, gen. Dar nu cred că mai e nimic. Mă duc un pic prin stânga pe aici, totuși. Să văd dacă e ceva manevră. Sau de aici am venit. De aici am venit, cred că. O, poate că nu. Cred că am venit de aici. Ia. N-am venit de aici. Mă duc. Cercetez. Cercetăm, tate. Oh. O vulpe. Ce e asta, naiba? Lupi. Vulpi. Ah. Ah, bro. Bro. Vreau să omor și pe asta, să iau experiența. Așa. F5 parcă era heal-ul. Nu, F4 parcă. Nu era F4, F... Cât naiba era heal-ul? F1. Și ce mi-a luat capul? Ei. Super interesant. Super interesant. Uite și un rupzăcel. Îmi datează un pic mapa. Mamă, câte chestii au apărut pe aici. Forță. Vedeți poțiunea aia deja, ce am băgat F5, deja se văd animalele. Așa, culoarea aia albă. Dar lăsăm floreșe în dificultate. Bă, hai să le lăsăm totuși pe medium. Hai să le lăsăm totuși pe medium, că pe easy ne arată orice. Hai să nu fie chiar așa, să căutăm un pic și noi. Nu prea îmi place că apar toate așa grămadă, adică ne dă mură în gură. Deci un cash. Avem și un crypt aici. Interesant. Vedeți că pe mapă deja ne apare backpack și lupul. Bun, ar trebui să ajung undeva sus acolo, bă. Nu știu dacă pe aici pot să urc. Ia stați așa un pic. Nu cred că pot. Bineînțeles că nu putem. Dar tot pe aici, pe undeva. Uite pe acolo. Dar cum naiba, asta ar fi chestia. Cum naiba. Mă prind eu de alea. Sunt tocmai sus. Cum ajung eu acolo sus? Trebuie să prind ăla de ceva, dar... Nu știu de ce aș putea să-l prind, că nu am de nimic. Trebuie să găsim ceva. E ceva pe aici de care aș putea să-l prind? Nu prea pare să fie nimic. Poate nu pot ajunge acum. Mă gândesc și la chestia asta. Uite aici. Pot? Ce e aici? Atât? Am atât. Câte peșteri, câte de astea. Adică jocul e... picomor, pe de astea. Vedeți, uite aici. Ia uite.
Bam, te-ai băgat pe aici, ai luat. Chiar e fain jocul, chiar e fain. I don't have enough space for that. Așa, am ajuns din nou aici. Aici îmi trebuie gear, nu putem. Nu putem, missing gear. Nu știu cum naiba ajung eu acolo sus, guys. Îmi trebuie ceva. Deci aș putea să-l prind. Dar nu aș avea, asta ar fi chestia. Nu am pe din nimic. Trebuie să am ceva. Dacă n-ajung acolo, nu pot să mă prind de alea. Mă duc sus acolo, în vârf. Deci chestia ar fi să ajung acolo. Nu știu, poate sus pe aici? Capră. Ia. Babă. Aici. Am zis, jocul trebuie să-l... Trebuie să cercetezi fiecare părticică dacă vrei să afli multe. Dacă joci numai mie, nu... Nu are rost. Trebuie să fii... Joci fiecare părticică din joc. Ca să te bucuri la maxim din joc. Avem 40 de minute de episod. Nici nu știu când a trecut acest timp. Îmi place în 10, cam așa o să oprim, tată. Trebuie să ajung și în oraș acolo. Măcar. Deci nu o să ne mai oprim în multe treburi, dar... Îl procesează YouTube-ul greu, nu de alta, că altfel aș fi făcut și 2 ore, 2 ore, episod. Îl procesează super greu YouTube-ul. Uite și acum vedem asta, vedeți? Că am învățat skill-ul. Bam, am scăpat. Impossible. I can't carry anymore. Okay, water looks deep enough. Bine, și ar trebui să mă arunc acolo sau să vin pe aici? Cred că trebuie să sărim înăuntru. Asta nu le pot distruge. Doar din partea aialaltă. Sau să mă duc pe aici. Jade, nice. Aduce aminte de... Opa, de Risen. Cu jadele. Ne cred că puteam să și sar de sus, da. Ia. Yeah. This might be a crypt where the nobles were interred. Același lucru? Nu. Sort of eulogy for the people laid to rest here. Mamă, serios? Holy shit, ce e aici, mâncați aș? Păi ești nebun, uitați-vă ce e aici. Un mor... What? Hai să odihneau, ce făceau ăștia? Se făceau ceva aici, ritualuri. Mamă, interesant, bă, interesante astea le-au făcut, jur. Prea mișto jocul, prea mișto. A, rămânem fără aer la naiba. Nu prea rezistăm la aer, trebuie să văd dacă am vreun skill pentru o respirație mai lungă. Nu-i de ajuns. Nu știu pe unde ar trebui să o iau, că și pe acolo poate puteam, da. Uite, încă unde e asta. Deci chiar și pe sub apă au făcut chestii interesante. Uitați-vă și voi ce pe sub apă. Nu, bă, nu aici, nu aici. O să văd dacă mai e ceva prin zona asta, deși nu prea cred. Avem grijă la piranii ăștia. Uite ce am găsit mâncați aș. Vorbesc serios. Yucatec. Regina Mictlan. Yucatec was the most prominent of the gods associated with death. He was often depicted as a skeleton with eyeballs in his skull sockets, and his responsibilities included looking after the souls of the departed.
His wife, Miklansiwot, presided over festivals of the dead, which are precursors to the modern Dia de los Muertos traditions. Mamă, ce mișto, bă. Holy shit. Oricum arată mișto, bă, zonele astea. Uite că sunt mai multe artefacte de genul ăla. Trebuie să nu rămân fără aer, că e jale. Bă, n-am mai lung. Dita mai cripto, e o cripta pe sub apă. Vorbește, asta e mult peste celălalt, deci asta e wow. Mirea mea că Shadow de Tomb Raider, pe lângă Rise de Tomb Raider. Ăla e pișelău. Cel puțin până acum, asta e mișto. Vedem mai încolo cum o să fie, sper să fie tot așa. Să ne ținem suspansul ăsta. Cine naiba mai fi pe aici? Nu putem. Missing gear, naiba. Nu putem, tate. Deci nu putem. Vedeți că și nașpa, dacă aveam aici cuțit, era o treabă. Here's what I've been looking for. Ia. Ce găsim aici? Ne trebuie toate gear-urile alea, guys, trebuie să le luăm pe toate ca să putem. Așa trebuie să mai vin o dată, cred că aici, poate găseam ceva și acolo. New gear acquired boots. Ce mi-a dat aici? Da, trebuie să mergem la un camp să vedem. Mi-a dat niște boots, ceva. Secret 4, deci sunt 4 cripte deja am primit asta. Ok. Cred că cripta asta mi va arăta mai multe chestii. E o simplă criptă, dar nu e chiar o simplă criptă, știi ce zic? Ce mișto arată asta, jur. Deci aici jos trebuie să fie ceva, 100 în mie. Deci aici în cripta asta trebuie să mai fie o manevră. Aici când deschidem asta trebuie să... Uite, a, sunt niște jade. Niște jade am văzut acolo. Ești la fel, probabil. Da. Da, să nu uităm să le venim să le luăm. Pentru că le vindem un preț destul de bun, sincer. Destul de scump pe alea, cred. Bineînțeles. Ca să dăm unii, am ieșit acum. Asta mă interesează. Așa, sunt înapoi aici. Asta era, bă, ce mișto. Asta e ieșirea. Pe aici. Super interesant. Deci acum putem să ajungem repede la alea două intrări, nu-i problemă. Bun, hai că vreau să ajung și în orașul ascuns, cred că mai avem timp să ajungem până acolo, decidem să zacă și venim în episodul următor și cercetăm mai mult. Ce vorbești? Fac aici o băiță. Aici avem ape, câte de astea putem să notăm, chiar îmi place mult. S-au axat și asupra apei. Vreau să dau o săgeată în aia, dar nu mai aveam săgeți. Craftim niște săgeți. Auzi pe cineva. Așa să văd jurnalul ăsta, cine aibă cu el. Had to put the last remaining mule down yesterday. Broke its leg. Shame. Terrible shame. But I think I found it. Came across an abandoned village that simply must be Z. If only father was still alive. I'm resting here for the night. Tomorrow I'll begin a thorough investigation of the site. Exact ce ar trebui să fac și eu, mai mergem. Nu ne odihnim deloc, tate. Vreau să descoperim orașul pierdut, orașul ascuns. Și e cineva aici? Cineva care ar avea nevoie de ajutor sau cine aiba? Da, bă, a fost prins cineva în capcană. Da, fuck. Cine aibă l-a prins în cursa aia? Oh! Cine a dat cu...
Ce fac? What? Bă, ești nebun. Ce rezistă asta? Holy shit. L-am omorât. Cine e asta? Trinity. Trinity, bă, au luat asupra... Au luat controlul oare asupra ăstora? Mamă, câți au venit. Ai, ai, ai. Au dat altcineva cu arcul, acum. Au venit ăștia, bă. Ia uite. Ucio-cio-cio, mă, cu-cio. Are you? What's your purpose here? I'm a researcher. Lara Croft. Oare o să ne creadă că suntem doar niște căutători? They'll be back. We must find safety. Bring her. Nice. Mi-a pus un sac pe cap. Să nu vedem pe unde mergem. What the fuck is this, bro? You're not only my son, you're my heir. You must not court unnecessary danger. Îl ceartă pe ăla. Noi l-am salvat, băi. Tarantulă. If you're not with the cult, how did you find this place? I followed a map from a temple. I was in mapă, tate. Îmi petrecem. Tot timpul făcând chestiile astea. Ce știi tu? Ce priviri bagă Lara. Nu știi ce să mai inventeze. I recognize that insignia. I know them as Trinity. Știu că sunt cei din Trinity, am recunoscut insignia. Dar de ce l-au atacat pe băiat? Stop them from doing what? They're looking for an artifact. Se uită după artefacte, exact. Cutia aia. Care are legătură cu zeul lunii. Why do you want it? To steal it? Vrei să furi? Sell it. No. I just can't let Trinity, the cult, get to it first. Nu putem să lăsăm pe cei din Trinity să ia prima. What have they done to you? They killed my father. I'm worried, tatăl. Can I show you something? Poți să arăt ceva? Ea e gata să o pregătesc, să-mi arăsteze, să-mi dea cu sulița aia. This is Paititi. Paititi? You're already here. Paititi. The hidden city. That is a place of death and sacrifice. Death and sacrifice. And you think your artifact is there? Crezi că artefactul tău este aici? Yes. Da. None who has gone has ever returned. I'd be willing to try. Eu să fiu prima care încerc, nu contează dacă o să-mi pierd viața, o să fii bombardieră. Simply to stop the cult. Yes. Ia să vedem. Bring him in. Pe cine? Oh, John! What the fuck? Do you know this? He's my brother. L-a prins și pe ăsta, de aia nu răspundea prea. She's fine. Who else is looking for you? There's no one else. I believe we're seeking the same thing. We will bring you to the serpent with the silver eye, but we'll keep your friend here. You won't get very far if you're lying, and he will not be comfortable. It's fine. I'll stay. Mamă, dar au niște reguli, se tem, adică n-au cum să aibă încredere în noi așa. Cine aduce niște haine sau ce-o zis? Va tradițional, probabil, noi avem deja acostumații bombardere, ce să ne mai aducă. Tate, că viața e grea, de ceva de mâncare, cred că ar vrea să zică și ceva de băutorică, nu putea să stea el în sătuc acolo. Acum n-ai fost capturat el, cine aia, bă, de acolo din sătuc, mă? A, mă, uite, bă, cum arată.
Holy shit, bro! Oh my god! Paititi! Am ajuns, tate! Hidden City! Oh my god! Cât de mișto arată zona asta! Mau, nu vine să cred, tate! Arată bestial! S-a făcut pielea de găină când am văzut așa, nu știu de ce. Și arată incredibil de fain. Uitați-vă și voi cum arată orașul. The Hidden City. Join Unurato in the Market District. Iar asta în episodul următor. Da, și ne-a dat aici îmbrăcăminte, vedeți și voi. Mergem mouse-ul. Da, continuăm în episodul următor. Da, prieteni, cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dați acolo un mare, mare like, un subscribe și un share. Dar în episodul următor ne vom petrece viața pe aici. Prin lumea asta foarte, foarte faină. Toate cele bune. Respect. Pa, pa.